Să le luăm pe rând, dar domnul Vlădescu, foarte interesant ce spune. Îmi rima în cap a minți cu a nesimți, ascultându-l pe acest domn care vorbește de minciună. Păi, pe cine a angajat el ca primă măsură când a venit la Ministerul Finanțelor? A angajat un deșeu de presă și un cântăreț care ce să facă? Care să mintă lumea de la Ministerul de Finanțe. Ce să facă indivizii aceia? Mă rog, cu domnul Bitman n-am nicio problemă. Dânsul își face meseria, cântă și mai departe. Și a făcut-o până astăzi, fiindcă a fost disponibilizat s-a autodisponibilizat, din câte înțeleg, domnul Bitman astăzi, spunând nu vreau să mai consum bani de la buget prin prezența mea aici. Deci, acești oameni au fost angajați de un om, ministru de Finanțe, care pretinde că știa care este situația reală a României și care ne spune acum că a ales opțiunea să nu mintă. Da? Și-a angajat ca regie evului mediu un cântăreț și un buf. Un măscăriș, dar nu, că măscăriciul are umor. Mă rog, și angajau la curte. Asta a fost prima lui grijă la curtea, nu de conturi, la curtea ministerului, venind ca ministru. Și acum are această figură sobră în care spune, dom'le, nu cumva să ne bănuiți de incompetență. Foarte tare. Deci după astfel de opțiuni ale domniei sale, pe banii publici. Acolo au fost, acești doi domni au fost angajați pe banii de la buget, care domnul Vlădescu este prima persoană ținută a fi știut lucrul ăsta foarte bine, că urmează dări afară de bugetari și reduceri salariale. Și în viziunea domniei sale a angajat aceste două persoane. Și acum vorbește. Bun, avem, cum spuneam, nuanțe.